Binecuvântat să fie Dumnezeu, binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Sfânt. Binecuvântat să fiți și voi toți, oriunde vă aflați. Dumnezeu ne dă ca să putem da altora. Este mesajul meu de astăzi. Tot ce avem este de la Dumnezeu. Dumnezeu ne împarte binecuvântări pentru ca noi să le putem împărți cu alții. Când îi cerem pâinea cea de toate zilele, Dumnezeu privește la inimile noastre și vrea să vadă dacă vom împărți această pâine cu cei mai nevoiași decât noi. Uitându-ne în cuvântul lui Dumnezeu, în Vechiul Testament, în Deuteronom, în capitolul 15, versetul 11, putem citi: întotdeauna vor fi săraci în țară, de aceea îți dau porunca aceasta, să-ți deschizi mâna față de fratele tău, față de sărac și față de cel lipsit din țara ta. După mii de ani, Domnul Iisus a spus: ferice de cei milostivi, căci ei vor avea parte de milă. A fost nevoie de milă în vechime, este nevoie de milă și acum. Oameni suferinți, oameni întristați, oameni care au nevoie de o bucată de pâine sunt peste tot în jurul nostru. Aș vrea să mai citesc un cuvânt minunat din Scriptură, un cuvânt în care ne sunt arătate și promisiunile dacă vom fi alături de cei aflați în nevoie. Sunt promisiunile lui Dumnezeu și eu știu că Dumnezeu se ține de cuvânt de fiecare dată. Cuvântul acesta este scris în cartea Isaia, în capitolul 58, de la versetul 7 la versetul 11. Împarte-ți pâinea cu cel flămând și adun casa ta nenorociții fără adăpost. Dacă vezi pe un om gol, acoperă-l și nu întoarce spatele semenului tău. Atunci lumina ta va răsări ca zorile și vindecarea te va încolți repede. Neprihănirea ta îți va merge înainte și slava Domnului te va însoți. Atunci tu vei chema și Domnul va răspunde. Vei striga și El va zice: iată-mă. Dacă vei îndepărta jugul din mijlocul tău, amenințările cu degetul și vorbele de ocară, dacă vei da mâncarea ta celui flămând, dacă vei sătura sufletul lipsit, atunci lumina ta va răsare peste întunecime și întunericul tău va fi ca ziua în amiaza mare. Domnul te va călăuzi neîncetat, îți va sătura sufletul, chiar în locuri fără apă, și va da din nou putere mădularelor tale. Vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor ale cărui ape nu seacă. Ai tăi vor zidi iarăși pe dărâmăturile de mai înainte. Vei ridica din nou temeliile străbune, vei fi numit dregător de spărturi, cel ce drege drumurile și face țara cu putință de locuit. Minunate cuvinte, frumoase promisiuni.
Într-o vreme când se trăia foarte greu, când nu erau haine așa cum sunt acum, un copil sărman ieșea de la biserică, venea pe drum, într-un palton cârpit, un palton vechi. Un bărbat dintr-o trăsură trasă de cai, trecând pe drum pe lângă băiatul acela, l-a întrebat cu mândrie: "De unde vii?" "De la biserică," a spus băiatul. "Și ce ai învățat la biserică?" "Am învățat că Dumnezeu este iubire. Asta am învățat." "Și dacă Dumnezeu este iubire," a spus omul mândru, "de ce nu ți-a trimis un palton nou?" Băiatul, lăsând capul în jos, i-a răspuns: "Eu cred că Dumnezeu a trimis pe cineva să mă aducă un palton nou, dar acel cineva a uitat să mi-l aducă." Domnul nostru Iisus Hristos ne ajută în toate lucrurile, dar El nu va mai face 3 lucruri. Nu va mulți în mod direct pâinile, nu va îmbrăca în mod direct pe cei sărmani și nu va evangeliza. Noi trebuie să facem lucrurile acestea așa slab cum suntem. Avem posibilitatea să facem bine în orice situație. Puteam să facem bine și în starea de urgență, putem și acum. Exista posibilitatea în acele declarații să spunem că mergem să avem grijă de cei bolnavi, să ducem de mâncare celor ce nu au. Am avut posibilitatea și o avem și acum. Avem posibilitatea să le vorbim oamenilor despre Hristos. Chiar dacă ni se pare mai greu, putem să ținem slujbele lângă biserică, în alte spații în care oamenii pot asculta cuvântul lui Dumnezeu. Totul este să vrem să facem lucrul acesta. Și Dumnezeu să ne ajute pe toți să putem să împlinim cuvântul Său. Și împlinind cuvântul lui Dumnezeu, doresc să fiți împreună cu mine în cer și eu împreună cu dumneavoastră.